Foarte multă lume a menționat în acest video. Asta e 1000 și ceva de euro. Asta e. Că Și acum, Kiril se află iar la postul de muncă. Băi, băietul ăsta chiar dacă are probleme, dezabilități, el nu stă cu mâna întinsă cum cineva, el nu se jelă, dar îți fac și un ban. Chiriuca! Chiriuca! Salut! Chiriuca! Salut, Ei! Ion, salut! Ai fost la baie, tot normal? Da, tot normal. Te așteptam aici, te-am văzut. Bună ziua, vă mulțumesc din suflet, să trăiți, Doamne ajută. Chiriușa, Tu cum ești? e tot bine. Tot bine? Eu n-am să neg faptul, Nu, nici Kiril ne-a nu. scris un mesaj. O zic, Dima, uitați, băi, uite, băietul ăsta încă o dată merită tot aplausul, tot aprecierea. O zic, Dima, eu n-am nevoie de banii tăi, ajută-mă să vând. Da, e... Asta spune pe masă de anul nou, de Crăciun, da? Băduți. Tu le faci singur? Da, cu mămica. Tu le faci cu mămica ta, da? Da? Și cât costă unul de ăsta? Care luminează. Le luminează, da? Nu, Asta nu, da, asta da. Da. Hei, 300 și care nu luminează 150. 150-300, da? Da, 300. Uite, Și pentru mămica ta, da. tu... Cum? Ce-am făcut? Vară, Da. nu ai luat buchetă pentru mama. Eu am uitat buchetul de flori, tu știi minte? Bă, da. Și eu am făcut așa. Taman, Pentru mama ta. uite, nu știu cum ai făcut asta, dar culoarea verde e culoarea preferată mea și a lui mama. Și la mine ochii verzi și la mămica și de mic copil. Asta pentru mama. Mulțumesc mult, brat. Brat, uite, Nu știu. e tot am un cadou pentru tine. Eu vreau să scoți telefonul, să calculez cât costă și eu îți cumpăr tot acum. Eu ți le cumpăr pe toate acum. Și ce să faci cu... Asta le dau la oameni. Le dau la oameni să le ridicăm pe dispoziție. Haide, uite, noi avem una de 300, două de 300, tac, 600 sunt aici și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 la 150. 1200 de lei. Eu nu știu. Asta e ce? Aici văd Asta e ce, brat? o nucă Da. și ce este o dorință. Ia că Dima să deschide. Da. Acolo este... Trebuie să o strici sau cum Să este? stric? Da. Să stric? Poți și... Nu, e Da, așa. Dă să arăt cât e puternic. Nu, nu strici două odată. Hai stric Dă două. să arăt cât e puternic. Se poate? Da. Tot tu faci, da? Da. Dar acolo este scris pe limba rusă, nimic strașnic. dar eu o să fac În limba română. și pe limba română. N-are nimic, fiecare, băi, Are suntem o oameni. limba Видите, и впредь все хорошеть и молодеть. А вас, хозяйственных забот, домашних дел немало ждет, зато в семье и в жизни личной у вас все сложится отлично. Asta păjălanie, asta un fel de urare de bine la oamenii care cumpără sau da? Da. Asta e foarte plăcut, Cristi. Tu ești mai tânăr, tu ești mai frumos, chiar dacă ai multe chestii familiare, tot tine să fii bine. Asta aici era scris. Eu 1200 plus 600, 1800 de lei chiar am îți dau. 1400 ți-am dat, 200, 400, 500, 600, 700, 800. Îți dau tot, vreau. Mult. Poți să dau lui? Vă mulțumesc din suflet. Asta e mult. Asta e puțin pentru Aici munca e care o mult. faci tu. Asta e puțin pentru munca care o faci tu. Haide, e că tu meriți. Stai în frig, în ploaie, stai și cumperi și faci acasă de este. Mulțumesc. Brat, poți să-i dau lui? Da. Dacă îmi permiți. Brat, asta pentru tine încă. Eu pe acești bani Tu o poți să-i dau lui, Ești foarte dacă nu ești în bravă, problemă. da, sigur. Mulțumesc O din să fac. suflet. Ține. să fac. Mai multe cadouri de astea? Da. Pentru că tu cumperi materiale și tot costă bani, ca și timp ca să le faci. Tu meriți. Ține acolo, uite, și oamenii, vezi cum s-au implicat și au donat. Este. Asta e foarte bine. Mergi și le dăm amul la oameni, brat? Da. Îmi dai, mă aștepți aici? Eu ți iau o leac coș, vin înapoi. Ține asta la tine, vin înapoi, mă. Da. Eu repede vin înapoi. Vrem să vă dăm o leac de fericire pe masa de sărbătoare, spun un mic cadou de partea noastră. Deci trebuie să te zâmbiți. Mulțumesc. Unde vă duceți așa frumos? Sunteți o familie? Nu. Sunteți două familii? Eu trei familii. Dacă sunteți trei. Aveți copilași? E ca, pe masa, astea sunt cu luminițe, ele se aprind. Masa de sărbătoare. Chiril le face. Poftim și la dumneavoastră și vă dăm și la dumneavoastră. Poftim. Să zâmbiți și știți că trebuie să știți cu moralul ridicat, chiar dacă viața e o leacă mai grea. La toți e grea. Băiețelul și ăla cu dezabilități, el le face. Bravo, eu îl cunosc. Da, o zi bună să aveți. Scuze, luați un mic cadou pentru fetiți. Asta puneți masa de sărbătoare. Să trăiești, zâmbiți. O zi bună să aveți. Mersi mult. Să vă fac un mic cadou.
ați puneți masa de sărbătoare. Acolo le faci un băiat cu dizabilități și să-i puneți masa de sărbătoare. El cadou, nu le cumpărați. Na, brat. O zi bună să aveți. N-am un mic cadou. Ai să pui pe masă de sărbătoare. Zâmbește, dă un 5. Paca. Puneți masa de sărbătoare. Noi îl ajutăm pe Kiril, el le face manual. Străzi. E că ne-am întâlnit. Da, poză? Cu mare drag. Dați un cadou. V-am văzut așa blândă de departe, zic, vă facem un cadou. Masa de sărbătoare spre. O zi bună și mult succes să dumneavoastră. La revedere. Nu trebuie nimic. Bra, dacă coș facă, le iau acasă. Iei și tu și lui mama. Două micușori. A să le deschid dar în video ca să bine? Da. Mersi frumos. Le pun eu acasă. Opa, stai să nu chelesc așa. Și eu pot să pun pe brat. Da. Și asta pentru mămică. Mersi foarte mult, ține, brat. Chirijan, tu ești bravo, Doamne ajută. Mersi Succes. frumos. Și Sănătate nu da mâinile jos niciodată. Indiferent de situație. Și dacă eu undeva răspund greu, mă scuz, dar câteodată uit de mesaje, sincer că am și eu multe mesaje, dar eu mă străduie mereu să te ajut cât și pot. Mă bucur că am un prieten ca Mulțumesc mult. Străiești, eu tot mă bucur.